viața nu numai este, cum se spune, un butoi cu miere. Mierea e numai un deget deasupra, restul nu e. Vai de capul dacă nu știi să gospodărești și cu mierea și cu amarul care e de desubt, ai terminat-o. Asta e viața, asta e situația noastră. Ne rugăm la Bunul Dumnezeu să ne mai ajute și El. Eu n-am puterea. Ce să fac? Asta e cea mai mare dorință, să fii sănătoasă, să poți să-i crezi câte zile mi mai dat Dumnezeu. Nu știu cât îi putea să mai lupt, nu știu. So let's start with brief history of the organization. So how is the organization set up? Everything was signed and sealed in May 2005. I came to Romania in October 2000 and worked individually, collected some volunteers that are still with me, and they were absolutely amazing. They brought me out, showed me where the poor were, and then I realized that as time went on that we needed to set up an organization through the state, and that's what we did. So in 2005, everything was signed and sealed, and we're up and running. Gata? Ricardo și cu Sebastian sunt la clasa pregătitoare. Iar Alexandra și cu Samuel... Du-te, mă, pe Samuel încolo. Sunt la grădiniță. Și le trebuie și lor haine de școală, le trebuie ghiozdanele, le trebuie caiete, le trebuie mâncare dimineața ca să mănânce și ei când pleacă la școală. Le trebuie multe și multe. Dă-te cu mami. Ăștia doi sunt la grădiniță, iar ăștia sunt la clasa pregătitoare. Și mi-a spus doamna ca să le cumpăr caiete la cei ăștia mici, să le cumpăr creioane, la ăștia iar la fel. Și dacă n-am avut de unde să cumpăr, n-am avut. Na, fata mea, dă-te și mănâncă, hai. Uite așa face copii, trebuie să mănânce. Că dacă nu are mâncare, nu știe lumea cu izbiar. Spune că nu are mâncare, spune că nu are alea. Ce să-mi ajungă mie 1.000.000 de lei să le iau cu mâncare? Le-am luat cartofi, le-am luat varză, am făcut varză. Nu, altceva. Acum mai stăteam moleacă, le făceam moleacă, mă măligă să mănânce. Altceva ce să le fac? Mă măligă, mame. Suntem și noi, vai de capul nostru, amărâți suntem. Am pe bărbatul meu, Vasile, bolnav foarte rău. Îl doare ceafa la gât, aproape 2 luni de zile, care nu știe, nu are noaptea somn să doarmă. Îl doare ceafa aici așa la gât, îl doare capul, îl doare spinarea cu mușchi, cu tot. Și pentru el sufăr și eu. Bolnav, e suferind, suferă rău. Iată, acum e la muncă, s-a dus, sau dacă nu se duce la muncă și nu muncește, nu avem. Nu avem mâncare, nu avem bani, nu avem nimic. După spesile lui stă totul. Ca să-mi ducă el, că dacă n-aduce el, n-am mâncare, n-am nimic. Mi-a lăsat 1.000.000 de lei, de-am luat și o mâncare. Vino aici! Our family, Najesh, again, is a very, very poor family. We've recently had the house built for them. We got a donation particularly for that project,
And if I get a donation for a project, I make sure it goes into that project. And the donation was given for that. We engaged the local builder, and we have a great repertoire, with him now, where we, when we visit there, if he sees us in the distance, he'll come running to us. Now, he's now in the process of finding, they haven't got their own light. So he's in the process of sorting that out for us so that they can have their own light there as well. Am stat în casă acolo, ploua, când să mă ia zăpada după țiglă, cădea apa în casă, pe sobă, cădea pe copii. Luam copiii de acolo, îi schimbam din patolantul, îi dădeam patolantul, venea ploaia pe copii. După aceea a venit în casa bătrânească, cum îi se zice, doamna Roza, și a văzut în ce situație trăim și cum este. A văzut că picura în casă. Și ce s-a gândit, a venit și ne-a ajutat și pe noi doamna Roza, de mi-a făcut și mie casa asta. Deci doamna Roza a făcut totul. Dacă nu era doamna Roza, nu puteam să facem nimic, dacă doar nu aveam puterea noi să facem. I-am arătat și la doamna Roza, ce fac, că mă picură rău în casă, pe plouă. Deci doamna n-a zis nimic și apoi, la un moment, a venit și mi-a spus că ne ajută cu o cameră. După aceea mi-a făcut 2 camere, mi-a făcut. Ol și sală mi-a făcut. Ne-a dus doamna, ne-a dus paturi, ne-a dus pătuți la fetiță, la aia mică. Dacă nu s-a culcat ne-a dus perni, ne-a dus plapă, ne-am învălit, că n-aveam cu ce să ne învălim. Ne-a dat bani, am luat și noi legume, mâncare, alimente astea ce mi-a zis doamna să iau, aia am luat și eu. În ajutorul la doamna avem și noi casă. Life for them has changed. I mean, it has a long way to go. They haven't been used to living in squalor, but hopefully, they will learn. I must say that it is a family that rings me, and now I put the money into the phone, but she will ring me just to say, how are you? And it's not too many that does that. She's not ringing to say, I need this or that or the other, but she's ringing to say, how are you? Are you well? And a good rapport has come between us, and we get a great reception when we go, and hopefully they will go from strength to strength. There's a long way to go, but we have seen little steps which hopefully will continue. Noi am cunoscut-o pe Rose Carmel prin intermediul unui asistent social de la Protecția Copilului, Adriana, și iar în vremea aceea eu eram mai micuță și în vremea aceea aveam probleme grave de sănătate și acum le am, însă în perioada aceea, fiind mai mică, imunitatea era și mai la pământ și încă de atunci Sister Rose Carmel ne-a ajutat. Eu luam un medicament foarte scump, foarte costisitor, eu având o boală, un fel de hemofilie, doar că hemofilia e la băieți, sindromul von Willebrand, adică sângerări din nas, epistaxisuri, și încă de atunci Sister Rose Carmel ne-a ajutat cu achiziționarea medicamentelor și nu numai, medicamente care erau sute de lei lunar și alimente, eu având nevoie de un regim special. Aveam nevoie pentru refacerea sângelui de alimente speciale. We've known Lacrimara since the time she was 8. A lovely, lovely girl, a one-parent family. She never knew her father. The mother has been very ill, and Lacrimara is very, very sound, very stable, highly intelligent. She is also an ill child. She has an illness that's similar to hemophilia. And when we came on the scene first,
the mother couldn't buy her medication. She was giving her herbal tea. And obviously that's where we started with the medication for the child. And then we realized her talent and supported her in her dream to sing. And we thought it would be good for her to continue music lessons. And we supported that along the line. She's now at university. She's studying languages. And she's also in the music group. Fără ajutorul organizației, cu siguranță nu aș fi ajuns unde sunt acum și mama mea, care între timp a făcut un atac cerebral, nu ar fi trecut, Doamne ferește, nu ar fi trecut peste momentul ăsta, pentru că am primit foarte mult sprijin din partea organizației și cred că, nu știu, medicamentele, întreținerea, costurile cu muzica, medicamentele și ale mele și ale mamei, școala, deci toate aceste costuri nu le-am fi putut acoperi și atunci, cred că, nu știu, ajungeam pe la televizor într-o situație foarte dramatică, adică nu cred că am fi reușit, pentru că viața noastră a fost mult mai ușurată de organizație și atunci mulțumim din tot sufletul, adică nu avem cuvinte să mulțumim și nu putem să exprimăm cât de recunoscătoare suntem atât eu cât și mama pentru tot sprijinul oferit de atâția ani și încă ne ajută, adică suntem extrem de recunoscătoare. We have one family, a mother, single mother at the moment, and she has four children. Her first husband was killed, and the second husband has been divorced. The youngest child is 3 years of age now, and she has a different name. So the mother cannot claim the food support that other people in the area receive. And she has no extra support because the child has a different name. She would have to go to the court to prove that. And of course, she hasn't got the money. She's working every hour that the Lord sent to try and cope for her children there. Am 4 copii, Larisa, Alex, Gabriel și Georgiana. Sunt nemăritată, sunt despărțită de 4 ani de zile. Sunt singură cu ei. Am un salariu de 80 de RON, de 8 milioane, din care plătesc chiria. Până la salariu mă împrumut, iarăși și tot așa. Până să fiu aici am stat cu chirie în altă parte, unde nu mai mi-am permis să stau cu chirie. Am stat o perioadă, chiar am și pe străzi, cu copiii. Omul ăsta care e proprietar aici mă cunoștea mai de mult. M-a ținut câteva luni pe degeaba până am făcut rost de un loc de muncă. Acum plătesc 3 milioane pe o cameră foarte mică. Așa, are 2 camere casa, dar una e închisă, o ține închisă și folosim, ne lasă să stăm decât una, care dau 3 milioane. De când o cunosc pe sora Roz, vreau să zic că lună de lună m-a ajutat să-mi plătesc chiria, mi-aduce alimente, mâncare la copii, mi-a luat caietele care nu îmi permiteam să mi le iau niciodată, atâția bani, mi-a încălțat copiii cu Adidas care la fel nu aveam cu ce să-i încalț, să ducă la școală. Și plus tot ce am nevoie de sănătate, de tot ce este, dacă o sun și apelez la ea, sora imediat mă. Deci Larisa, cea mai mică de 4 ani, merge la grădiniță, tot cu ajutorul surorii Roz, care eu nu-mi permiteam din salariul ăsta, vă dați seama, să plătesc grădinița. Are și ea primul an de grădiniță. Alexandru e clasa a 2-a. Gabriel e clasa a 3-a.
Și Georgiana, am întrerupt-o, a fost întreruptă 2 ani de la școală pentru că tot din cauza n-am avut unde să stau, n-am avut posibilitate cum să o trimit, n-am avut. Și acum tot cu ajutorul surorii Roz am băgat-o la o școală fără frecvență și își continuă școala. She's very, very open to helping other people. She said to me, anytime I can do anything for you, I'll be there. So that is lovely to hear that people are ready to give something back. Nu știu dacă mai îmi doresc ceva, să fie copii sănătoși și restul în voia lui Dumnezeu. Cum a ajutat Dumnezeu până acum, mă ajută în continuare. Ce să mă doresc? Our elderly, many of them, most of them are living alone, and they're very, very lonely. And I honestly feel that loneliness is the cause of many illnesses. Depression develops. They're just thinking about what they haven't got, how they can pay their bills, looking at what food they can buy, and that's usually the last thing that they'll provide for. And, you know, the fact that they come together, for me, is very important for them. They're alone for the whole week, but now that they know each other, they'll ring each other and make that contact. Bătrânii vin de singurătate și de amărăciune, pentru că sunt săraci, sunt abandonați, n-au familie, n-are cine să-i viziteze, n-are cine să-i îngrijească, n-are cine, și ei vin aici, primesc ajutor și un ajutor, adică sufletesc așa, că vin și comunică cu cineva și vede că cuiva îi pasă de ei. Că Sister Roz așa-i dă scumpă, chiar dacă e supărată, are și ea probleme sau nu se simte bine, ea e fericită, e veselă și îi iubește pe toți, îi îmbrățișează, îi mângâie, vorbește frumos și ele se simt bine. Fiecare grup de bătrâni vine odată pe lună pentru a servi o masă caldă, a socializa cu ceilalți bătrâni. Pentru ei contează foarte mult să se întâlnească între ei, bătrânii între ei. Mai stau de vorbă, mai jucăm un joc, mai, cum v-am spus, beau ceva fierbinte, o mâncărică, o așa. Primesc niște alimente care cât de cât îi mai ajută pe o perioadă de o lună de zile. Ei mai socializează, mai vorbesc, mai cântă, se vede pe fața lor o bucurie când se întâlnesc unii cu ceilalți. 39. 39. Acum. 2. Deci, sigur ne jucăm, pentru că, cum să vă spun, acasă cu cine să joci așa ceva? Mi-ar fi plăcut să am cu cine are timp să joacă cu mine ceva. Atât de mult îmi place acest bingo. Nu știu, la toți ne place, nu numai mie, la toți ne place. Și se antrenează omul. Am devenit niște copii, pur și simplu, la bingo asta. Și ce frumos, pentru că oricât ai fi de mare, trebuie să devii copii, domne, că așa și spune și Iisus, zice, până nu deveniți ca copii, nu intrați în paradisul cer. Noi am devenit deja copii aici și uite ce ne ajută un bingo care nu e lucru sfânt și ne ajută, uite, dar se sfințește prin noi. Și ne simțim foarte bine, ne întâlnim, mai vorbim, râdem, adică așa acasă te uiți la televizor, cu cine te vorbești?
nu numai că ei se bucură, dar simt ajutorul, ei au nevoie de ajutorul ăsta. Ei fără ajutorul ăsta de care le oferă sister ar fi muritori de foame, că nu întreabă nimeni, nu le bate la ușă nimeni să-i întrebe dacă au ce mânca sau nu. Obviously, our ethos is a Christian ethos. We say that, the people need food, the hungry need food today. Next week is not much good to somebody who's starving. So if we can support a person with food, we do. Or whatever way, the requirement calls for. We try to do everything to respect the dignity of the person. To me, that's very, very important, whether it's a small child or an adult. Dignity is very important. And, where dignity has been lost, to try and help them to find it again and to live with, because so many are merely existing with the small amount of money that's coming into a household. And so we encourage dignity at every level. Nu cred că aș putea să mă descurc, pentru că este și un strop contează, toate contează. Este extraordinar. Și nu numai asta, dar faptul că ne întâlnim acolo și ne bucurăm unui altuia, atâta omenie este extraordinar. Deci nu știam unul pe celălalt, dar acolo parcă ne-am făcut ca o pâine la un loc, nu știu, așa suntem de același aluat, că dar suntem vorba aia, dacă aș fi fost bogată sau cineva de acolo, nu venea aici, adică n-avea ce să vină aici. Nu. Toți suntem n-avem cum să ne ținem să facem pe mândri sau cine știe ce. Aici este absolut omenire aici. From time to time, we'll take a small group of them out. That's another development at the moment, taking small groups of them, maybe for a lunch or a cup of tea. Very, very important, because it gives them a reason to come out. It gives them a reason to have a hairdo. It gives them a reason to look clean and smart and to come out. And for me, I think that's very important. We try to tell them, try to encourage them again, I suppose it's the teacher coming out in me, to live life until the day you die. There is a family living in a garçonera, which is a bedsit, and there are 10 children and 2 adults living in one tiny space. We support where we can, and these winter days we've helped too with winter clothing and also with food and a uniform for school. Very, very important. I feel that the children need to feel the same. If their classmates have uniform, they need the uniform too. Otherwise, they're going to feel out of it. Sunt căsătorit cu soția mea de aproximativ 20 de ani. Avem o familie foarte numeroasă, cu 10 copii. Dar sunt anumite probleme, ca în orice familie. Casa aceasta unde locuim, 12 persoane, are 23 de metri pătrați, cu tot cu baie și cu bucătărie, cu totul. Nu este a noastră, este moștenire a unei bunici, la care noi trebuie să facem succesiunea, care costă în jur de 80 de milioane. Și din cauza aceasta nu ne putem face acte aici, pe această locuință, că nu suntem noi proprietari. Printr-o întâmplare foarte fericită,
ne-am întâlnit cu sora Roz, care ne-a ajutat foarte mult, în special cu buletinele copiilor, care trebuiau să meargă la școală și nu mai puteau merge la școală fără acel act. A fost o întâmplare foarte fericită. A venit într-o zi sora Roz, după care ne-a întrebat situația, a văzut situația care este, unde locuim, după care ne-am trezit tot dintr-o dată cu sora Roz cu o mașină de alimente, cu îmbrăcăminte pentru copii, cu pături, cu tot ce am avut nevoie. Cel mai mult ne-am dorit ca să putem să obținem o locuință, dacă s-ar putea cu ajutorul primăriei. Să putem să avem măcar 2-3 camere. Să plecăm de aici, din cartierul ăsta, cu copiii, să aibă o viață mai bună, pentru că aici e un cartier rău famat și nu știu ce șanse de viitor vor avea copiii. With encouragement from us, they both now have jobs and trying to do their best, but life is very, very difficult there. With my friends I clap, clap, clap. Right foot first, left foot there. Round and round and back again. With my foot I Mă numesc Grigoria Alina, am 34 de ani, am 4 copii, Roxana clasa 7, Beniamin clasa 4 și Amir, care ne-a luat la Olimpiadă locul 1 pe municipiul București, e clasa 2. Și cea mică are 6 ani și este la pregătitoare. Sunt mulțumită de ei și pentru ei încerc să lupt pentru toate situația care este. Yes, Alina is a very ill lady. She's had 4 major operations for cancer. She's had chemotherapy in the past, and she's now having chemotherapy again. She's a wonderful mother. She has 4 beautiful children, all of them intelligent, and all of them so polite and so well-mannered. They are a credit to her. They're living in a dwelling that, well, many of us would shudder to think about living there. Now, at the moment, she hasn't even got wood there because she's been told that she'll have to get out. So we're in the process of asking and hoping that we will get something fairly soon. Am luat prima dată contact cu organizația acum 5 ani și jumătate. Și am luat contact cu Sister Rose, ne-a făcut legătura cu Sister Rose, care de atunci ne-a ajutat cu plata chiriei în fiecare lună, alimente, rechizite pentru copii, unele donații pentru tratament, pentru medicamente, tot ce am avut nevoie. Și mulțumesc foarte mult că, sincer să zic, mi-a crescut copiii. Fără dânsa chiar nu puteam să mă descurc singură. Nu, copiii știu că sunt bolnavă, dar nu știu că de cancer, că nu vreau să-i speriu, că cât de mici sunt, își dau seama ce înseamnă. Mai aud și la televizor și aud peste tot. Și își dau seama ce înseamnă cancer, dar încerc să evit și ei nu știu exact ce boală. Știe că mă duc la spital în fiecare lună și fac niște injecții. Eu așa le-am explicat. Dar nu știu de ce și pentru ce. Că vreau să-i protejez cât pot. Na. Mai plâng uneori când mă vede pe mine că plâng și am avut o traumă așa când mi-a căzut părul. Ei au început și au plâns și s-au speriat, că pur și simplu îmi cădea singur. Deci pe pernă mi-a rămas șuvițe, că aveam părul până pe aici. Și
au început să plângă toți și am spus, mami, din cauza la tratament, că fac niște antibiotice și așa le-am spus. Și am trecut cu greu peste asta, dar încercăm să trecem și peste. Okay, so the four bears slid down the bedpost and headed off north. Right, now they headed north. Au spus, au mers. Da, este expresie. Nu știu, chiar nu știu. I-am pus întrebarea, dar chiar nu știu unde o să rămână copiii și ce o să ajungă de ei. Nu știu, încerc să lupt cât pot de mult. Cu toate că nu avem nicio locuință unde să zici că e la așa, unde să îmi cer scuze. Am ce să le ofer, chiar dacă ar fi să mor mâine pe mine, că știu că boala aceasta nu are pleac. Încerc să lupt. Și nu știu ce să ajungă de ei. Chiar nu știu. Numele este Ana Maria, am 29 de ani. El este soțul meu, George, are 33 de ani. Alexandru, 6 ani, 6 luni și Matei și jumătate, da. Și Matei de 1 an și 6 luni. Noi suntem căsătoriți de 7 ani de zile. Și ei sunt copiii noștri. I've known Anna for a long time. At the beginning, it was Anna's mother. I was helping Anna, was still at school. And Anna's father died. Anna actually found her dad. And after that, we had many heart-to-heart chats. I hadn't much to say. All I had to do was listen. She's now married, 2 beautiful children. One child is ill, and so we are supporting Anna in whatever way we can. Noi cu Matei am descoperit o problemă la vârsta de 6 luni. Am observat mai din timp că nu întoarce capul în partea dreaptă. I-am explicat medicului de familie, dar mi-a spus că probabil îl pun eu și capul are o plagiocefalie pe partea stângă și am explicat că probabil din cauza faptului că doarme mai mult pe o parte și că să-l pun pe burtă. Nu am mai insistat pe această problemă. La vârsta de 6 luni, când am observat că tot nu întoarce capul și nu se întoarce pe stânga, pe dreapta, nu stă în fund, medicul de familie, la insistențele mele, mi-a dat o trimitere la neurologie. Și acolo am observat mai multe investigații, am făcut un CT, mai multe analize și o transfontanelară și a rezultat un accident vascular cerebral ischemic pe partea stângă cu hemipareză pe partea dreaptă. Și de la 1 noiembrie de anul trecut, de când am descoperit, facem gimnastică zilnic, tratament chiar și de 2 ori pe zi. L-a ajutat foarte mult, deci el anul trecut nu se întorcea, nu stătea în fund, nu făcea absolut nimic. Și acum este ca un copil normal. Adică foarte puțin se mai vede la mână o deficiență. Însă în continuare cu tratamentul și cu gimnastica o să ajungă ca numai un specialist să-și dea seama că are o problemă. Însă mâna dreaptă niciodată nu va fi în totalitate ca mâna stângă. Întotdeauna va fi o deficiență. Dar acest lucru, cu multă muncă și din partea lui cu voință, se poate ameliora. Deci, când am aflat costul terapiei, Sister Rose întotdeauna m-a încurajat, Sister Rose Carmel McNamara, întotdeauna m-a încurajat că o să mă ajute cu tratamentul lui Matei pe toată perioada și cât este posibil. Deci dacă asociația nu ne-ar fi ajutat cu banii Matei și la ora actuală ar fi fost la stadiu de 6 luni, și din punct de vedere motoriu și psihic.
dacă nu am fi avut posibilitatea aceasta și norocul de a cunoaște-o pe Sister Rose să ne ajute cu tratamentul. It's hard to believe in Romania, but the child's therapy alone comes to about 2,000 to 3,000 euro for a month. So that, is very difficult for her. And so we're helping her all we can. They do everything to help themselves. She saves every penny she can get. And the husband has built his own house. And, obviously wants a good life for Anna and the children. It's been very difficult, but they've been very supportive to us. We have helped them, yes, but they in turn help us. So, she's a lovely, lovely person to have, very trustworthy. I know that if I walked away and said, Anna, can you see to this or that, it'll be done. So I'm very lucky to have her as somebody to know and to be with. Chiar săptămâna trecută am fost la un control, pentru că mergem în fiecare lună la un control la neurologie cu Matei pentru a-l verifica și a urmări evoluția lui. Și medicul ca și noi a fost foarte mulțumit de rezultatele pe care le-a obținut Matei. De la lună la lună se vede o schimbare în bine și acum este foarte bine. And can we talk a little about the future plans in your organization? Well, future plans, I would love somebody to step into my shoes. That hasn't happened as yet. But in my dream, it is a very big issue for me. I feel it's very important for everything to carry on, for somebody to perhaps journey alongside me at this time, to take on the role of president and carrying the responsibility of the association, to continue helping the needy, the vulnerable. It doesn't matter who they are, we help everybody. We look at the need, nothing else. And then for you personally, Rose Carmel, what do you get from this work? Like, what's the... I get a lot more than what I put in. The people I just love. The children, the parents, the elderly, they have so much to give. They give of themselves. Don't know if you notice, even in the creative group, and I say to them, oh, that's lovely. It's the love I've put into it. They say that. So, I say to anyone who wants to volunteer, you'll get a lot more than what you give.